aș avea viața cum ar fi, cine m-ar iubi de nu te-aș avea? Cu cine aș trăi, cu cine aș vorbi, cui aș oferi toată dragostea? Îți mai amintești când am cunoscut? Parcă văd și acum ce frumos îmi vrei. Noi doi ne-am iubit de la început și ne iubim mult. Îngerul meu, iubirea mea, tu mi-aduci fericirea, îmi faci bune zilele și pline de dragoste. Îngerul meu, iubirea mea, tu mi-aduci fericirea, îmi faci bune zilele și pline de dragoste. Eu îți aparțin, două suflete cu același destin. Doar că trebuie să ne amintim că avem doar o viață să ne iubim. Timpul a trecut și încă te iubesc mai mult ca orice, toată viața mea. Și dacă aș muri cu iubirea ta, tu m-ai învia. Îngerul meu, iubirea mea, tu mi-aduci fericirea, îmi faci bune zilele și pline de dragoste. Îngerul meu, iubirea mea, tu mi-aduci fericirea, îmi faci bune zilele și pline de dragoste. Îngerul meu, iubirea mea, tu mi-aduci fericirea, îmi faci bune zilele și pline de dragoste. Îngerul meu, iubirea mea, tu mi-aduci fericirea, îmi faci bune zilele și pline de dragoste. Ia de drumul ăsta. Da, ține-l pe
Este mai ușor. Ia să băie la urmă. Ai prins bicicleta acum? Nu facem îmbrăcatul de nașă, da? Deci nu facem îmbrăcatul de nașă acum. Eu o să pune, o să cobor, o să Is that no, no, de da, 10, no. Uitați ce vreți, da? Si minor. Ce să vină rog? Cine cântă rog? Mama, ce voce bună! Meritați. Mai radical puțin. Mulțumesc foarte tare. Că am la viață. Sau punem la Da, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10. Nu mai gata. Auzi, vreau bonus. Da, Flori, du-te să de aici. Ascultare sau pe... Da, nu, da, da. Da, 10, 9, 10, 9, 10, 9. Eu am plecat. Auzi, am un telefonul și sunăm pe video. Mai trecem la numărul de parfum? Cercei, colierul, să dai jos ce ai la Dă-te mâna așa. Ăsta? Bună, bună! Bună! Deci mi-aduce câte un ruj. Și mi-aduce în ăla... Hai, adu-mi telefonul să mă sun pe care. Nu știu, eu zic cameră să mă sun. Aș fi crezut că am să Thank you.
Azi crește și eu, pe fine, toată lumea, să moră familia mea. Da, nu, e după. A venit una! Ce mai bănești? Nu merge, Sulminu. Suntem în 2022. Da, e neva să ne putem. Sunt 3. Cine? Ce cântă? Ia vă duci niște. Se mai revenit dacă e buzunare. O să vă reveniți, că v-am zis, și vă reveniți în siguranță. Nu fac buzunare. Pe care ți-le asta? Eu ți-le fusuri. Mama, tu nu ți-le să de ce stai? Ia uite-le frate. Dar trebuie să vină așa, ba. Unde e? Nu știu cine ai cântat, nu cine ai cântat. Asta i-am cântat. Da, da? Da. Să conțin ca să vină așa. La Berberit, cine la Berberit? Ia spune șmecheria. Da. Este așa un pic. Ce? Te găsești, se grăbește mă ăsta. S-am dat la 11. Auzi, că și partea lui de 11. Din creitul meu de 11. Dar și jumătate mai te zic pe mine. De elemente să moară familia mea și nu merge. Dacă poți să-mi desfaci ceva, lasă nu mai spune la Familia desfăcut. mea, dacă există așa ceva. Iuliana, vine în bază să mă încerci. Mi-am șters-o pe filmea de telefon. La memorie. Deci stai puțin. Ai înțeles că la memorie, nu? Dar asta ce sunt elemente. Tot ce înseamnă clipuri, tot. Nu, frate, de revenit la tine de fabrică dacă vrei să-l faci de acum. Să mor. Teddy, vină vorul, e foc. Păi cerceia sau pe ei, uite. Nu-i pui pe ea lungi, care i-am la noi? Atunci nu-i mai scoate. Atunci nu-i scopul ăștia din set. Nu, pe ea nu-i mai scoate. Ți-mă la Pascu. Niște hal. Poți să dai hal la maxim. Nu-i este uițirea. Harmă să de pe să mori. Te simți bine?
Auzi, Mireasa. Cea mai mare fericire e atunci când sunt cu tine în viața mea. Cea mai mare fericire e atunci când sunt cu tine în viața mea. Cea mai mare fericire e atunci când sunt cu tine în viața mea. Cea mai mare fericire e atunci când sunt cu tine în viața mea. Spune, haide spune, cine este viața mea, haide spune. Haide spune, cine te-ar iubi ca mine, haide spune. Și-ar da viața pentru tine, haide spune că doar tu ești viața mea, haide spune. Pentru toți fanii Adrianei, pentru toți fanii la Mireasă, Costel Dinu și orchestra, pentru voi, de la noi și de la Adriana. Cea mai frumoasă mireasă se vede că-i norocoasă viața mea. Cea mai frumoasă mireasă se vede că-i norocoasă viața mea. Suntem 7 mici, cum spune Mireasa. Vă iubim mult, mult de tot. Mai dă vorul la mine. Și nu mai cânta peste mine că mă încurc să moră familia. Nu mai cânta peste mine că mă încurc. Cea mai frumoasă mireasă, Adriana norocoasă viața mea. Și nu contează banii, că l-a luat pe Cristi viața mea. Cea mai frumoasă mireasă se vede că-i norocoasă viața mea. Și nu contează banii, că l-a luat pe Cristi viața mea. Haide spune, cine te-ar iubi ca mine, haide spune, și-ar da viața pentru tine, haide spune, că doar tu ești viața mea, haide spune. Haide spune, cine te-ar iubi ca mine, haide spune, și-ar da viața pentru tine, haide spune, cine este viața mea, haide spune. Să vină Clarine de aici. Pentru Mireasa de la Sorei. Pentru Adriana, pentru cea mai frumoasă mireasă din 2023 și 24, să mor eu, 20 și 24. Hai!
Dar nu! Pentru Mireasa! Și de la generică pentru Mireasa și invers! Dacă tu n-ai fi, pentru ce-aș trăi, pentru ce-aș trăi, dacă tu n-ai fi. De la Mireasa, de la Adriana, pentru Sabina, să vină. Că mă înțeles și-o bine. Am crezut că e ce te-am întrebat mai devreme, că îmi spui numele. Să dea Dumnezeu să vină, să fie proroc. Mai așează puțin. Ce spune Adriana lui Cristi și Cristi lui Adriana? Dacă tu n-ai fi, pentru ce-aș trăi, pentru ce-aș trăi, dacă tu n-ai fi, ești inima mea și dragostea mea, și dragostea mea, o familia mea. Ăștia dă în cameră, să nu fiți hateri, că vă pune cea mai bună mireasă și cea mai frumoasă din 2023 și 2024. De la Costel Dinu și toată orchestra, pentru toți fanii Adrianei! Să repetă strofa aia frumoasă de la Adriana pentru Cristi și invers. Nu contează toți fanii, viața mea este Cristi, mi-a bucurat inima, nevasta mea Adriana. Nu contează toți banii, viața mea este Cristi, mi-a bucurat inima, nevasta mea Adriana. Și pentru toată familia Miresei. Hai clarinetul și orga. Și pentru Zidaru și pentru Ciprilan. Tot pentru Ciprilan? Dar acolo ai rămas Ciriblan, nu? Pentru Ciriblan din telefon și Zidanul de aici. Hai, clarinetul!
mare dor, dar nu, pentru băiatul meu Ramon. Ăsta e regele meu, să știi de mine, ăsta e sufletul meu. Hai, primirea pentru Generică! Lăsați Generică, Cristi! Toți prietenii lui! Unde-i tata să mă vadă? Când îmi pun birișul pe față. Unde-i tata să mă vadă? Când îmi pun birișul pe față. De la Generică, pentru toți prietenii lui și pentru toată familia lui. Ia-ți cu mine! Toată noaptea n-am dormit. Uite așa m-am perpelit. Uite așa m-am perpelit. Mi-am întrebat nevasta dacă am uitat ceva, că astăzi e nunta mea. Au Generică, Generică, să ai grijă de miresică, să ai grijă de miresică, când o face mămăligă. Dar când o face mămăligă, ai grijă să nu se frigă. Generică, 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 să ai grijă de miresică, când o face o mămăligă, să ai grijă să nu se frigă. Ia-ți cu mine strofa asta. Hai să cântești fratele meu, te zic. Haideți amândoi. Ia-o-ți două vorbe pentru Generică, pentru Cristi. Păi ce de ne-am așteptat, mă, Generică să mă îmbrac, Generică să mă îmbrac. Bine, Teddy! Păi și să văd pe mea nevastă, îmbrăcată în mireasă, îmbrăcată în mireasă. Ce îmi râde inima mă, păi că astăzi e nunta mea, mă. Păi să vedeți m-a iubit, pe lângă mine a venit. Și pentru tata lui Generică am și o strofă frumoasă. Uită-te, tată, la mine, că să-mi prindă fericire, că să-mi prindă fericire. Că astăzi e nunta mea, s-audă toată lumea, azi la bucuria mea, mă. Atențiune! De la tata lui Generică, pentru băiatul lui scump, să-i dea Dumnezeu sănătate, să aibă casă de piatră, să fie sănătos, alături de nevasta lui și să-i dea Dumnezeu copilul. Să repetă strofa asta! Uită-te, tată, la mine, că să-mi prindă fericire, că astăzi, tată, sunt mire. O Generică, Generică, să ai grijă de miresică, când o face Naciuși pentru nevasta, pentru nașul și pentru mireasa, pentru mamaie, ia-o-ți cu mine. Că astăzi e zi cu soare, mama e, ești mamaia mea mare, mama mea, mamaia mare. Unde ești, mamaia mea, mă?
Au ce spune? E ziua mea fericită, că astăzi mă văd generică, că astăzi mă văd generică. Param, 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 param. Sărutați-aș mâna dreaptă, frumos mai crescut, măi tată, frumos mai crescut, măi tată. Bine, Căline! Iau ce spune? Și am inima voioasă, când văd nevasta mireasă. Auzi, și strigăm cu toți odată, la mulți ani ca să dă piatră. Generică, să-ți trăiască mireasa și ceasul la mână, Orex. Ai pus ochii pe el. Am văzut că mi-a intrat peste. Vreau să vă străvești și mie. Păi și nu merge acum? Dar nu e, mă, că oricum îți vine în jos, nu e strânză. Nu ești tu obișnuit, dar strânză nu ți iese. Am las că nu se uită nimeni în interior. Nu bagi în pantalon? Așa. Asta trebuie să bagi în pantalon. Ce să faci? Nu mai iubesc. Hai. Tânăr și frumos, mă văd bine și elegant, mereu parfumat. Sunt un bărbat cel mai luxos, tânăr și frumos, mă văd bine și elegant, mereu parfumat. Eu bag și mâna foc, m-am născut cu noroc, și cu bani, să dau și la dușman. Sunt pe mare și prea curat, mereu ce fac, eu fac cu cap. Eu m-am născut cu suflet bun, la toți ne spun. Și sunt un bărbat cel mai luxos, tânăr și frumos, mă port bine și elegant, mereu parfumat. Sunt un bărbat cel mai luxos, tânăr și frumos, mă port bine și elegant, mereu parfumat. Gata, că vreau să mergem la nevastă. Potrivirea. Bine a venit, Generică! Pentru cel mai frumos generică și cea mai frumoasă mireasă, casă de piatră, să vă țină Dumnezeu sănătoși și fericiți de la sora mireasă pentru minii noștri. Pentru cei mai frumoși miri din anul ăsta și cum am specificat mai devreme și anul viitor. Casă de piatră să fiți sănătoși. Hai să nu pară la mireasă. Pa! Ia-ți mireasă ziua bună, o flor de la tată, de la mamă, o de la fraste, la surorii, de la grădini, cu florii, de la fraste, la surorii, de la grădini,
toți aici, scumpă. Ia-ți-o bine. Uită-te, mama, la mine, sunt plină de fericire, sunt plină de fericire. Mama, azi e nota mea, să bată toată lumea, să bată toată lumea, mă. Să vină și de zi. Ia-ți cu mine! Uită-te, mama, la mine, sunt plină de fericire, sunt plină de fericire. Că astăzi e nota mea, să vadă toată lumea, să vadă toată lumea, mă. Ia-ți cu mine! Pentru mireasa! Să nu plângi, măicuța mea, s-a măritat fata ta, s-a măritat fata ta, mă. La generică, pentru mireasa, mireasa, pentru mireasa, pentru doamna lui, la mama la mireasă, pentru fata ei și pentru generică. Ia-ți cu mine strofa asta. Hai și te dio strofă. Ia-mă și-mi spune mai că Zamandriana vorbele astea. Păi inima bucuroasă, azi e fata la mireasă. Păi inima bucuroasă, Adriana, mireasă, mireasă. Și-o rămâne de inima, măi, că acasă este nunta mea, că azi este nunta mea, măi. Mă uit la Adriana, ce frumusețe e pe ea, Doamne, pune-mi asta mea, măi. E inima, Angelica pentru Adriana, pentru Miresica. Ia-ți cu mine strofa asta pentru sororile la mireasă. Am cea mai mare iubire, le-am pe surorile mele, le-am pe surorile mele. Mă închin și sărut icona, ce fericită e mama, ce fericită e mama. Uită-te, mama, la mine, sunt lacrime, fericire, sunt lacrime, fericire. Uită-te, sor, la mine, ce de ani am așteptat, nu-ntă mare ca să fac, nu-ntă mare ca să fac. Ia-ți cu mine strofa asta. Hai și de o strofă. Hai, vrăle. Ce îmbrăte inima mă, când mă ui la Adriana, mă. Păi nu mai dorea să mă animă generică, e Cristi, mă. Ia-ți cu mine. Stă mama pe lângă mine, am emoții și-o știți bine, am emoții și-o știți bine. Emoții de fericire, uită-te, soră, la mine, uită-te, soră, la mine. Să nu vezi surioara mea, că m-am pus la
dați mireasă, solo, dar nașul e... Generică, unde e nașul? Deci aproape nașule. Treci pe aici, nașule. Să treci aici, nașule, să te vadă 12, 15, 20.000 de oameni. Nașul și nașa mare! Să fii sănătos! Aplaudați-l pe nașul! Pe nașul, bogătașul! Faceți măcar tine nașul! Nașul mare! 1 milion pentru nașa! Și pentru finilor! Ați venit să vrem! Hai, Teddy! Ia-o-ți! Ce mai frumos naș! De la Cristi pentru cel mai frumos naș, de la Generică și Mireasa. De la Generică pentru Mireasa, nașul și nașa! Și pentru soacra lui și cumnatele lui! Ia-o-ți! Păi lasă moară dușmanii, mă, să ne trăiască nașii, să ne trăiască nașii. Păi ce mult vă mândresc cu ei, măi, Doamne, cu finii mei, măi, Doamne, cu finii mei, e ziua cea mai frumoasă, e gatria, Casa de piatră, la mulți ani, stai cam și o piesă frumoasă pentru Mireasa să danseze aici, că aici e frumos. Facem și jos, oră. De la vărul la Mireasă, pentru Mireasa, pentru verișoara lui și vărul lui Cristi. Hai, dominor! Mâna stângă sus și dreapta la mijloc, dar ai ușor, ușor, așa când stai pe loc. Ce talent este pe ea, frumoasă e Adriana. Mâna stângă sus și dreapta la mijloc, ai ușor, ușor, așa când stai pe loc. Ce talent este pe ea, frumoasă e Adriana. Bagă toba la mine, pleacă moda. Fără plăce îți pare stavă, rogă ce mișcare. Nu crezi că vreo unul, dar bate și pe cuțit. Să facem diferențe în casă, nu ia să discuți. Bagă toba la mine, pleacă moda. Să văd de ce îți pare stavă, rogă ce mișcare. La Mihai! La Mihai Boxerul! Pentru verișoara lui! Să-i trăiască familia lui! Și pentru mine să rămână! Mâna stângă sus și dreapta la mijloc, dai ușor, ușor, așa că stai pe loc. Și nu contează banii, bărbatul meu e Cristi. Mâna stângă sus și dreapta la mijloc, dai ușor, ușor, așa că stai pe loc. Și nu contează banii, viața mea este Cristi. Percuția! Asta trebuia să vedem. Solinare! Solinare! Gypsy style dance, Romanes balas, Mateia Măcarias. Lasă să chitară, ea e Adrian, locul lumii inspirată. Gypsy style dance, Romanes balas, Mateia Măcarias. Lasă să chitară, ea e Adrian, locul lumii inspirată. Hai jos, aparat, fraților! Alberto, vino să bagi în palme. Tăia unul, proiect 1. Proiect 1.
Da, așa. Mai pe așa un pic, nu? Sol major. Mai aranjați puțin. Se rupe curba miresei. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mireasa să trăiască, generică să iubească, la mulți ani. Mirii să trăiască, nașii să-și iubească, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Nașii să trăiască, finii să iubească, la mulți ani. Nașii să trăiască, finii să iubească, la mulți ani. Mulți ani trăiască, la mulți ani trăiască, la mulți ani. Atențiune! De la generică pentru mireasa! Atențiune, soră mâna! De la sora Miresei, în mod special pentru mireasă generică, nasul nașa! Mulțumim din suflet! S-o primit, s-o primar, toți invitații, mulțumim din toată inima! Hai, Ioane! De la nașa mare, pentru mireasa! Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți cei ce plâng, că aceia se vor mângâia. Fericiți cei plângi, că aceia vor moșteni pământul. Fericiți cei flămânzi și încetați de dreptate, că aceia se vor sătura. Fericiți cei miloși,
vor fi miluiți, fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pre Dumnezeu. Fericiți făcătorii de pace, că aceia fiii lui Dumnezeu se vor chema. Fericiți cei prigoniți pentru dreptate, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți veți fi când vă vor ocărî și vă vor prigoni și vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră, mințind pentru mine. Bucurați-vă și vă veseliți, că plata voastră multă este în ceruri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, Biserica lui Dumnezeu, cea însuflețită și ușă neumblată. Bucură-te, scaune și în chipul focului. Bucură-te, Maica lui Emanuel și lui Hristos Dumnezeului nostru. Acum și pururea și în vecii vecilor. Pace Domnului să ne rugăm. Pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pacea Domnului să adormicea Sfintelor Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor noi să ne rugăm. Pentru Domnul Dumnezeu, Cristian, Marian și Adriana, care acum se logodesc cu apă, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dea lor fii spre moștenirea neamului și toate cererile cele către mântuire Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să fie izbăviții și nedunecați, unia primește și nevoia. Apără, mântuiește, miluiește, ne păzește, vremea Dumnezeule, cu arul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoare și bunătăcioare, cu Sfinții Său, pomenim. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pe noi înșine și în și toată viața noastră, Hristos Dumnezeu, să vă dăm. Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le aduni într-o unire și ai pus dragostea legătură neîntreruptă, cel ce i-a binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și i-a dat pe ei moștenitori făgăduinței tale. Însuși binecuvintează și pe robii tăi aceștia, povățându-i pe ei spre toată fapta cea bună, pe milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu este slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului, de acum și pururea și în vecii vecilor. Se logodește Domnul Dumnezeu Cristian Marian cu roaba Dumnezeu Adriana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul Dumnezeu Cristian Marian cu roaba Dumnezeu Adriana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul Dumnezeu Cristian Marian cu roaba lui Dumnezeu Adriana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Nașu, veniți cu mânuța și punem împreună pădărița, provizorul că-i pe dreapta. După aceea vine păstămâna.
mesaje. La rugăciune se schimbă. Roaba lui Dumnezeu, Adriana cu robul lui Dumnezeu, Cristian Marian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se locuiește roaba lui Dumnezeu, Adriana cu robul lui Dumnezeu, Cristian Marian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se locuiește roaba lui Dumnezeu, Adriana cu robul lui Dumnezeu, Cristian Marian, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Doamne Dumnezeu nostru, care ne cunoscut la Patriarhului Abraham, călăurile asupra Doamne, trimițându-l să rogulească de viață și poporul său Isaac, și prin mijlocia scoate de apă, să rogulească pe care însuți, binecuvintează logodna rubilor tăi acestora, Cristian, Marian și Adriana. Și întărește cuvântul pe care și l-au dat, unește-i pe ei cu Sfânta Unire cea de la tine. Că tu de început ai zis bărbați și femeii la tine se soțești bărbatului, femei spre ajutor și spre dăidurea neamului mele, să înțelegem în adevăr și în dragoste. Că tu, Doamne, îmi dați să dea lăgodire și să se întărească toate prin el s-a dat miros și stăpânirea Egipt, prin el s-a preamărit dădânța la Babilonului, prin el s-a arătat adevărul ta mare, prin el Părintele Sfânt cel Ceresc s-a îndurat spre Fiul Ceresc iubitor când am zis, dați în el în dreapta lui și jnunghim vițelul cel gras, mâncând să ne veselim. Această dreaptă ta, Doamne, a te-armat pe Moise mai răși, căci din cuvântul tău și adevărat cerul s-au întărit și pământul s-a întemeiat și dreapta robilor tăi, să se binecuvinteze cuvântul tău cel puternic și cu brazul tău cel înalt. Dă-ți dar și acum să pune binecuvintează această punere a inelelor cu binecuvântarea cerească. Și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor, în toate zilele vieților. Că tu ești cel ce binecuvintezi și sfințești toate câte sunt ție slavă să Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Binecuvântată este Părăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu, Cristian, Marian și Adrian, care acum se însoțesc unul cu altul din taina nopții, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie izbăviți și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia. Apără, mântuiește, miluiește, ne păzește pe noi. Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, Maita Stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria cu Sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne, preluiește-ne și livrează și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Fie Doamne, ție cu mine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Și stăpâniți pământul și pe amândoi i-a arătat un trup prin însoțire, căci pentru aceasta vă lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa. Și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup, și pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu despartă. Cel ce-i binecuvântat pe robul tău, Avram, ce-ai deschis pântecele sale și l-ai făcut tată al multor neamuri. Cel ce dărâ pe Isaac Rebeca și-ai binecuvântat nașterea ei, care a însoțit pe Iacov cu Rahela și din ei arătat 12 patriarhi. Cel ce a însoțit pe Iosif cu Asineta și a dat lor prunci pe Efrem și pe Manase, care a prindit pe Zaharia și pe Elisabeta și a dat lor prunci înainte mergătorul, cel ce din răzăcim Moisei după trup, ai crescut pe pururea Fecioara și din ea te-ai întrupat și ai născut spre mântuirea neamului omenesc, care pentru negritul tău dar și multă bunătate a venit în Cana Galilei, și nunta care era acolo binecuvântat-o ca să arăți că din voia ta se face însoțirea și după lege, și nașterea de prunci în această însoțire. Însuși, Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră a rubilor tăi, și precum acolo și aici și de față cu ajutorul tău cel nevăzut, binecuvintează, Doamne, nunta aceasta. Și dă rubilor tăi acestora, Cristian, Marian și Adriana, viață pașnică,
lungime de zile, înțelepciune, dragoste unia către altul într legătura păcii, dar de prunci, seminție cu viață îndelungată, până cea neveștește a măririi. Învrednicește aș vedea pe fiilor lor, păzește viața lor fără bănuială, cel de lor, din roa celui de sus și din belșugul pământului, umple casele lor de grâu de vin, de unde lemn și de toată bunătatea, ca să dea și celor lipsiți, și le împlinește lor și celor ce sunt împreună cu ei toate cele pentru mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurător și de oameni iubitori este slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului de viață, Răgătorului tău, acum și pururea și în vecii vecinare. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cel ce din început ai zis și ai pus pe capul stăpân al făcurii și ai zis, nu este bine să fie mult singur pe pământ, să-i facem lui ajutor din trânsul. Și luând la coastele lui, i-ai zis femeii pe care văzând-o a zis, iată acum, os din oasele mele și trup din trupul meu. Aceasta se va numi femeie și bărbatul său s-a luat ea. Pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa. Și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Și pe care Dumnezeu i-a unit omul să-l despartă. Și am pus să pune, Doamne, trimite Dumnezeul nostru, trimite harul tău cel ce este peste robii tăi aceștia, Cristian, Marian și Adriana, și dă robii tale acestea să plece în banii bărbatului său. Și robului tău acestea să fie ca femei ca să viețuiască după voia ta. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeul nostru, mai binecuvântat pe Avram și pe Sara. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeul, mai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeul nostru, mai binecuvântat pe Iacov și pe toți patriarhii. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeul nostru. Precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta, binecuvintează pe Doamne Dumnezeul nostru. Precum ai binecuvântat pe Moise și pe Sefora, binecuvintează pe ei, Doamne Dumnezeul nostru. Precum ai binecuvântat pe Achim și pe Ana, binecuvintează pe ei, Doamne Dumnezeul nostru. Precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta, păzește pe ei, Doamne Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe noi în corabie. Păzește pe ei, Doamne Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Iona în pântecele chitului. Păzește pe ei, Doamne Dumnezeul nostru, precum ai păzit de foc pe Sfinții trăiține trimițându-le lor, rouă din cer să vină peste ei bucuria aceea pe care a avut-o fericită Elena când a aflat cinstita cruce. Adu-ți aminte de ei, Doamne Dumnezeul nostru, precum ți-ați aminte de Enoch, de Sem și de Ilie. Adu-ți aminte de ei, Doamne Dumnezeul nostru, precum ți-ați aminte de Sfinții de 40 de mucenici, trimițându-le lor cu un din cer. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeul nostru, de părinților care i-au născut și au crescut, pentru că rugăciunile părinților întăresc temelie caselor copilor. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeul nostru, și de robii tăi Ionut și Ana Maria, nașii lor, și de notașii care s-au adunat la săvârșirea acestei sfinte taine. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeul nostru, și de robii tăi aceștia, Cristian, Marian și Adriana, și îi binecuvintează pe ei. Dă-le lor roadă pântecelui, prunci buni și bună înțelegere sufletească și trupească. Înalță-i pe ca pe cei libanii care au găsită, dă-le lor roadele pământului, ca toată nescularea având să spoiască spre toată fapta bună și bineplăcută ție, și să vadă pe fiilor lor ca niște mădițe tinere de măsit în prejurul mesei lor. Și bineplăcând înaintea ta strălucească precum luminătorii pe cer pentru tine, Domnul nostru. Vrea să cuvine slava, puterea, cința și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Dumnezeule cel Sfânt, care din țărm ai făcut pe om și din coața lui ai făcut femeie. Și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a făcut să ne să nu fie omul singur pe pământ, însuși și acum stăpâni. Întinde mâna ta din sfântul tău locav și unește pe robul tău, Cristian, Marian, cu Adrian. Pentru că de către tine se însuțește bărbatul cu fel. Unește-i pe într-un gând împrenează, într-un trup dăruiește de roadă pântece. Dobărire de prunci buni, că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția, puterea și slavă. Tatălui și a Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se cunună robului Dumnezeu, Cristian, Marian, cu raba lui Dumnezeu, Adriana, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robului Dumnezeu, Cristian, Marian, cu raba lui Dumnezeu, Adriana, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robului Dumnezeu, Cristian, Marian, cu raba lui Dumnezeu, Adriana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Deși cu, nu, pe jură de-a mai lăsat.
Șerăm un pic aici, acum la zi? Șerăm, dar să nu stricăm părul. Nu, da, se strică un pic acum, scuză. Avem ce să facem. Se îndreaptă. Trebuie să stă și aici, fixă. Stricăm. Ce nu mai e fixat? Faci nimic. Hai, părinte, că mi-a agățat părul și... Stai și acolo, pe mine, așa pe mine. Dacă trebuie să fii pe mijloc. Pe mijloc? Asta are așa. Nu mai e fixat. Țin capul mai așa, dacă. Slava lui Dumnezeu, Adrian, cu rogul lui Dumnezeu, Cristian Marian, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Secură slava lui Dumnezeu, Adriana, cu rogul lui Dumnezeu, Cristian Marian, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Secură slava lui Dumnezeu, Adriana, cu rogul lui Dumnezeu, Cristian Marian, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne Dumnezeule nostru, cu mărie și cu cinste, încununează pe dânsi. Doamne Dumnezeule nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsi. Doamne Dumnezeule nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsi. Să luăm aminte de pace tuturor. Cu ucenicii săi și sfârșindu-se vinul a zis mama lui Iisus că dânsul nu mai au vin. Iar Iisus i-a răspuns și ne privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu n-a venit încă. Mama mi-a zis celor ce slujeau să faceți ceea ce vă va spune. Și erau acolo 6 vase de apă făcute din piatră puse pentru curățirea iudeilor și care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și le-au umplut până sus. Apoi le-a zis, scoate și aduceți lui și ei au adus și când unul a gustat apa, care se făcuse vin și nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apa știau. A strigat unul pe mine și a spus, orice om pune întâi vinul cel bun. Și când au băut bine, pune pe cel mai slab, dar toi ținut de vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa. Și-a crezut de dânsul ucenicii săi. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru să zicem, Doamne, miluiește! Doamne, Tu stăpânitorul Dumnezeu,
miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește pe noi, Dumnezeu, după marginea ta de rugăție, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Pentru că ne rugăm pentru mine viața, pace, sănătate, mântuire și ocrotirea robilor tăi, Cristian, Marian și Adriana, care se însățesc cu încoatul din taina anunții, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și fără de voie. Robii lui Dumnezeu, Ionuț și Ana Maria nașilor și pentru poporul care stă înainte în Sfântă Biserică aceasta, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu este slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeu nostru, care cu purtarea ta de grijă cea de mântuire, ai binevoit în Cana Galileea anul acesta privenirea ta însuși și acum pe robii tăi aceștia, Cristian, Marian și Adriana, pe care ai binevoit ai însoțit unul cu altul, păzește-i în pace și bună înțelegere. Arată, nu te lor cinste, ferește patrulor neîntinat, binevoiește să-și petreacă viața lor fără de prihan și învrednicește să ajungă bădănesc fericite cu inimă curată de porușile tale. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești și Ție slavă înălțăm. Împreună și lui fără de început al Tău, Părinte și Preasfântului și Bunul și de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Apără, mântuiește, miluiește-ne, păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată de sălăște sfântă, în pace, fără de păcat la Domnul să cerem. Doamne! Înger de pace, credincios, îndreptători, păstori ascultători și trupurilor noastre de la Domnul să cerem. Doamne! Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre de la Domnul să cerem. Doamne! Cele bune și de prospetelor noastre și pace lumii de la Domnul să cerem. Doamne! Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și într-o pocăință o săvârșită la Domnul să cerem. Sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere neînfruntată, în pace, răspunsul la întrigul și judecata lui Hristos să cerem. Unitatea credinței, părtășia Sfântului Duh, cerem pe noi și ne pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Și ne vrincește pe noi, stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sfântă, să cutezăm a Te chema pe Tine, Dumnezeu, Tatăl cel Ceresc, și a zice: Toată lumea, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel din leană, că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Ca vedere voastre, Domnului să le împectați, Domnului să ne rugăm. Dumnezeule, Cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu luna tuturor celor făcute de Tine, și acest pahar de obște pe care da celor care se însoțesc prin unirea anunții, binecuvintează cu duhovnicească Ta binecuvântare, că s-a binecuvântat în numele Tău, s-a preaslăvit împărăția Ta. Așa, dacă puteți să dăm un înțeles, să aveți fiecare
Da, poate să și termine pe ultimul scapătorul. Ca să vedeți. Isaie dânsumiește Fecioara, avut în pântece și a născut fiu pe Manuel, pe Dumnezeu și omul, răsăritul este numele Lui, pe care le mărindu-L pe Fecioara, o fericim. Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, lauda ostorilor și bucuria mucenicilor, a cărora propovăduire este trăimea cea de oființă. Așa, fiica Isaac, să te înmulțești ca Iacov, împlângând în pace și în dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Ridicăm nașul, ridicăm sus ușor, așa. Închide Sfânta Cruce, Sfânta Evanghelie și Cuvântul ta, nu o să faci un cu mâinile preoților, casă de pietră, ale nașilor și ale sărutați mâna nașului și a nașului. și ale Biresei. Nașul decât sărutați Evanghelie. Crucea și Evanghelie. Sărutăm mâna să nu uităm. Așa, apropiați-vă, doamna Mireasă, doamna Nașă, să fii ca să te veselești care te ca să te înmulțești ca la el. Veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduierile legii, că așa a binevoi Dumnezeu. Ridicăm și ca să ridicăm. Iată filor duhovnicești prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce. Ați săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar, că veți păzi legătura dragostei și a unui dintre voi până la mormânt curată, nedreptă, dreaptă și cinstită. Și că nu vă veți abate de la datorele voastre nici unul urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeu nostru, care ai venit în lucrarea care le-ai și dat acolo ai binecuvântat, binecuvintează-i pe rugii necești, Cristian, Marian și Adrian, care cu o portare de grijă s-au însoțit minunile anunții. Binecuvintează intrările și ieșirile lor, înmulțește cuvântăți viața lor, primește cununile lor în împărăția ta, păzindu-i curați. Fără de prigoană și neasumțiți în vecii vecilor. Pace tuturor. Capetele voastre, Doamne, să le plecați. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, Trăimea cea lui toți sfântă și de o ființă și începătoare de viață. O Dumnezeile și o împărăție să vă binecuvinteze pe voi, să vă dea vouă o viață de rugată, naștere de prunci buni, spune în viață și în credință. Să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă îngrănicească și de sfântarea bunătăților celor făgăduite. Pentru rugăciune preasfinte ne Sfântul Dumnezeu și de tuturor Sfinților. Amin. Țelipciune. Cel ce cuvine sa în Cana Galilea, Tatăl da cinste Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru că ce preacurate sale Maici, ale Sfinților, Săviților și tuturor dreptați apostoli, ale Sfinților Dumnezeu încurunaților și tocmai cu apostolii împărați, cum Sfântul și Elena, ale Sfântului Mare Mucenic, Copii și tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca bun și de oameni iubitori. Pentru că și Sfinților Părinților noștri, Doamne Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, iubiți miri, cinstiți nași, distinși și invitați, în nume deosebit, pentru noi toți în general, pentru dumneavoastră în special, pentru că iată ați hotărât să veniți în Sfânta Biserică, în fața Sfântului Altar și să făgăduiți. Vă veți respecta reciproc, vă veți iubi reciproc, vă veți ajuta reciproc, nu un an, nu doi, nu trei, până la moarte.
Așa încât, cum spune și rugăciunea, ce Dumnezeu a unit, ce a unit Dumnezeu omul să nu despartă. Asta e o făgăduință. Într-adevăr, în decursul unei căsnicii știm cu toții că apar anumite probleme, da? Nu mereu e soare pe cer. Mai vine și cât o ploaie și cât o furtună, dar e bine să trecem peste ele. Cum? Prin rugăciune. Ați văzut în Evanghelia de astăzi, când s-a citit, a apărut o problemă la nunta din Cana Galilei. Ce problemă? Nu mai era vin. Și atunci când nu mai e vin, e o problemă. Cum? Nunta și gata, nu mai să, cu ce să se veselească și să se bucure. Și atunci, iată că Măicuța Domnului se duce la Hristos, la Fiul ei, și îi spune această problemă. Nu mai e vin. Ce să facem? Hristos îi spune, ceasul meu n-a venit încă, dar cu toate acestea, ascultă de Măicuța sa cea preasfântă și îi face minunea. Da? Transformă apa în vin. Și nu orice vin, ci mai bun decât cel din tâi, cum spune Evanghelia. S-au mirat toți, cum? Omul întâi pune vinul cel bun și apoi pe ăla mai slab. Deci, atunci, ce înțelegem prin această minune? Că atunci când avem probleme și plecăm genunchi în fața Maicii Domnului, sau Mântuitorul Iisus, ne ajută. Vor veni probleme, fără doar și poate. Dar, rugându-ne, vom depăși. Bineînțeles, cerem ajutorul părinților și iată, acum aveți, iată, niște părinți minuni duhovnicești nașii, atunci când aveți probleme, legați către ei. Uite, nașule, și că ce mi s-a întâmplat asta, și cu siguranță se vor rezolva. Cu blândețe. Trebuie să vă iubiți, să vă respectați și să iertați. Asta înseamnă să vă completați reciproc. Și bineînțeles, foarte multe binecuvântări ați văzut în cadrul Sfintei Cununii. Să vedeți pe fiilor dumneavoastră, care va să zică, trebuie să dați naștere la prunci, nu la prunc. Cum am făcut un vulgar apoi de viața care n-am cu ce să cred. Deți-vă de treabă că înainte era și mai grea decât acum și aveau bunici străbunții noștri 7, 80 și 12 copii. Deci respectau mai mult legea lui Dumnezeu, când spune creșteți și vă mulțiți și umbleți pământul. Acum am un copil, deci el să ia mașina, el casa, el banii. Nu așa. Nu așa. Trebuie să avem deci mai mult în Dumnezeu. Și am încredere că, într-adevăr, veți da naștere la copii la minim 3. Tatăl și Duhul Sfânt, nu altfel. Deci mergem de la 3 însuri, da? Bineînțeles, nu. Îmi place mai nu așa trebuie făcut. Pentru că și, bineînțeles, atunci când ai mai mulți copii, mai puține păcate faci. Că grija ta e să te duci la muncă, să aduci banii acasă, să nu risipești în alte direcții și atunci, bineînțeles, și mămica asta cu copilași, că așa era mântuiala cea bună înainte. Având femeia mulți copii, nu mai se întâmplă alte lucruri rele care se întâmplă în ziua de astăzi. Da? Nu e o să fie femeie de afaceri. Foarte bine. Dar vezi că s-ar putea ca și să fii mamă, s-ar putea să pierzi din vedere, să fie o bună mamă. Ești un copil, dar la pregătire aduci bona, nu e tot una, că atunci când tu îi dai sân, îi dai piept, ai grijă de el, poți să plătești, să faci cineva, dar tu trebuie să fii ca și mamă lângă el, dacă se poate. Și cu siguranță ați văzut pe unde, și dacă ne interesăm și citim, sânul măcar 6 luni, na, e bine. Dar acum nu, domne, nu mai adăptezi, mai bine cu lăpticul ca să nu se întâmple anumite treburi, da? Să lasă, să face, să lege. Lasă, odată ce te-a ales bărbatul așa, gata. Și de să lasă să să lasă, asta e discuția cu partea a doua, nu discutăm. Mai departe vedem că, într-adevăr, prin multe binecuvântări, prin multele binecuvântări, e și aceea ca Dumnezeu să vă dea belșug în casă. Să vă umple cămara de bunătăți, de grâu, de vin, de unde lemn. Dar mai departe și ce zice? Ca să dați și celor lipsiți. Adică să nu fiți gârciți. Să da, ne dă Dumnezeu, gata, mă, lasă că mine. Îl dăm totul și până lasă, îl văd pe ăla că cerșește, sau cineva care e neputință, nu-l ajung, nu. Deci, vedeți, de la început, de când se formează tânăra familie, este conștientizată. Și va de multe binecuvântări, să aibă de toate, prin muncă, bineînțeles, că mara plină de toate. Dar mai departe, să nu se muncecă ea, să zic eu, ghilimele, da? Adică să nu se strice, având foarte bun, să dea și celor lipsiți. Vedeți ce înseamnă? Care va să zică. Să nu uităm așadar, deci, de prunci, da? Prunci, nu prunc, așa. Milostenie de la început și iubire de voi veșnică. Am încredere, într-adevăr, că de acum vă așteptăm la Sfânta noastră Biserică puțin mai des. Și bineînțeles, cum spune fiecare de la o Sfântă Cununie, cam într-un an de zile să facem și botezul. Dacă vrea Bunul Dumnezeu, ne rugăm să facem și botezul sau botezurile, da? La fel, nași pe nași, așteptă la noi Sfânta Biserică și finii, da? Nu, odată la nu știu când. Biserica noastră e deschisă și dacă nu se deschise ușile, tot se deschid până la urmă și tot intră, da? Bunul Dumnezeu să vă ajute, ca să de piatră vă dorim
la mulți ani, vă spunem din suflet. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți, vă fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și mântuire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Acum mielele vine, un pic facem loc în dreapta. Acum îmbrățișează. Așa, le urați de bine, ce să facem, da? Cum credeți, da? Doamne ajută, să fiți sănătoși. Toată lumea, toată lumea. Tu ești catolic? Așa, acum nașul este invitat de Sfântul Altar să ne